Familia noastră a decis să apeleze la compania Alteo pentru a crea mobilier pentru locuința noastră. Suntem profund recunoscători pentru munca care ați depus-o și vrem să vă mulțumim. Calitatea mobilei este una la un nivel foarte înalt, iar pentru cei care urmează să-și creeze propria locuință, vă recomandăm din suflet serviciile acestei companii. Ca să facem o mică diferență între doar poză, vizualizând pozele noastre, care sunt pe site sau pe pagină, acum o să petrecem, o să parcurgem un tur împreună, să vedem cum este instalată bucătăria și ulterior câteva dulapuri, garderobă, să vedem cum este executat, cum este făcut designul, care este calitatea. Deci, bucătăria dată este creată din baza, carcasul este palme-laminat Jaeger austrian. Ușile la mijloc, lateralele, șorțul și blatul este creat iarăși din palme-laminat culoarea stejar, în combinație cu MDF de la marca AGT. Este o culoare alb mat care îi creează un contrast, având LED inclus. Iată, așa arată la noi. Sunt incluse 3 tipuri de, spunem, dispozitiv de deschidere. Primul este profil gola, culoare alb, care se deschide, iată, în felul următor. Așa. Al doilea este făcut special dispozitiv pentru, adică se pune și pur și simplu se trage ușa. Al treilea este combinat sistem ușă. Iată așa. Aici este Aventus. Pentru ce este Aventus? Cineva întreabă pentru ce Aventus, ce înseamnă asta. Deci, dacă am presupune că lavorul ar fi aici, dacă nu am spălat vase și tragem cumva, spunem, la uscat vasele, adică cumva ușa îi creează așa un disconfort sau, de exemplu, e deschisă, să spunem așa, nu este incomod. Avem sistemul Aventus. De exemplu, noi spălăm câteva vase, fie le punem aici, fie s-au uscat de la mașina de spălat. Deci noi, evident, doar tragem în sus și iată așa se deschide Aventusul. Deci, respectiv, nu creează niciun impediment, este comod în utilizare, am spălat, am scurs, am pus aici. L-am tras cu închidere lentă, s-a închis. Aici deja dulapul. Pentru stocare, de exemplu, spunem la aragaz lucrăm, aici avem crupi, în partea asta avem butelieră. Am luat sticla de ulei campos, am luat mirodenile, am luat de jos oțet, să ce mai avem. Am închis. Deci în partea asta la fel este cu închidere lentă. Fie că aș închide cu forță, el oricum are puterea să o mențină. Deci este dulapul tehnic. Deci este contur, țevile, dar iarăși este un spațiu de depozitare. Așa, deci observăm că între blat și șorț nu se mai utilizează plintă, dar se face o îmbinare, iată, de așa o calitate ce oferă nouă o impermeabilitate, care păstrează atât și materialul, cât și arată un aspect estetic. Bucătării, evident că sunt țevi, țeava care duce la aragaz, este instalat, adică făcut din aceeași culoare, același material, ca să stupăm țeava. Chiar dacă vedeți aici spațiu liber, nu este un spațiu că nu s-a pus ușa aici, să fie microundă incorporabilă. Deci microunda, frigiderul, deci în partea aceasta iarăși este spațiu, adică care se utilizează și aici avem deja spațiu pentru a pune, deci așa au dorit proprietarii, ca să fie acolo spațiu pentru a pune un aparat de cafea sau ceva ce au dorit să facă. Deci așa arată o bucătărie confecționată de noi, adică primul pas, ne-am apropiat la domiciliu, am făcut măsurări, am văzut cum o să fie bucătăria. S-a creat proiectul tehnic, design, s-au ales completați. Cineva întreabă, dar cât mă costă mine un metru? Păi, dar eu nu știu, cineva poate vrea cu antresol.
Cineva poate vrea doar până aici. Cineva poate are înălțimea 2,20, dar cineva are 2,80. Ca și cu antresolul. Antresolul este un spațiu de depozitare suplimentar, adică noi nu avem deasupra loc gol, da? Adică doar un carniz. Cineva, de exemplu, la îndrumarea noastră, comandă suplimentar și un antresol. Antresol, evident, ne uităm noi după penal, merge cât o parte întreagă, partea mijlocie. Adică iarăși se schimbă prețul. Cineva dorește mecanisme, nu Blum austriene, cineva dorește mai ieftin, ceva polonez, italian, chiar dacă sunt cu închidere lentă, adică sunt mecanisme mai ieftine, sunt mecanisme mai scumpe. Este MDF AGT care îl arată, într-adevăr arată foarte frumos și calitativ. Cineva dorește o culoare mai ieftină. Respectiv, prețul la bucătărie, proiectul, totul este individual. Și dacă doriți să comandați o bucătărie de la Alteo, vă invit să intrați pe site și să vizualizați ce comenzi am făcut, ce bucătării am mai făcut. Dar acum vă invit să ne uităm mai departe la un dulap. Așa, în antreu s-a instalat așa un dulap, deci avem cuiere pentru haine, pentru încălțăminte și avem, iată așa, spațiu de depozitare pentru haine, cu bară și pentru haine. Este un material în interior făcut palme laminat alb, în exterior iarăși palme laminat, culoare în sur închis. De prima cameră, camera părinților, aici este instalat iarăși un dulap, iată așa, spațiu de depozitare pentru haine, la fel cu închidere lentă, alte tipuri de mâniere. Jos deja este făcut sertare, deci sertare de depozitat. Iată așa ele arată. Deci încă un pic nu s-a finalizat reparația, dar important e că noi să vedem cum este făcută garderoba la noi. Iată-o așa, este un pic îngustă, dar ideea că s-a luat capacitatea la maxim. Iată așa, dacă ne uităm de la intrare, iată-o așa este garderoba, deci nu focusată. Așa. Da, este spațiu micos pentru filmat. Deci avem și în partea C. Iată așa arată garderoba. Cine a întrebat dacă o să încap în dulapuri, aici hainele încap la... Aici și hainuță, avem și bară. Iată așa avem în felul următor.